Au și mașalier, bă. Pensai că sunt parcă uite de Iolan. Asta spatele virează. Dar putem virează. La casa lor, cum face? Da, da. Sau 5 euro. Domnule Becari, v-ați face și vreați să nu mai facă. Care dacă mai vedeți dacă fac acolo să știi, dar vreți să le facă două, dar mai fac că la producție să facă Eu cu la 4x4. I să și deschis porta iar. Ce fain este! foarte tare, asta îmi face cu reacție. Precizăm faptul că voastră încearcă de aduce ce ne place noi. Și să lucruri cu oracarul dimineață, tu ai și ai făcut, ai dat pe tritație și n-am asigurare, Dai bagă benzină. Proiecția personală pe care o am în fiecare moment în care mă aflu în trafic. Domnul Chinia știe cel mai bine după ce eu cu se comportă ca un comuniștean pentru că e o opțiune a televiziei. Oricum e viața. Aplauze pentru pilotul din Australia, bineînțeles, ale viitorului. Nu! După ce e cap dacă pot! Nu! După ce e cap dacă pot!
bagă benzină acolo. Ce băgați, ceva. Avem și un redactor special în mașina asta, Primana, care va face un număr senzațional de șteri, puțin mai târziu. Vrei să treci cu astea pe supodul ăla de sucursul. Are mere și trăitere. Nu știu ce vrea să facă băiatul ăla, să deschidă firul de ulcuri fără alcool. Doamnelor și domnilor, tot ce vedeți acum este un fel de preludiu în care contractatorii și încălzesc partenerele acele două Daci. Atunci e puțin ciudat că e un threesome cu două Daci, ceea ce nici dacă poate fi urmărit de toată lumea. Ăsta sistem cum se va urca pe ele, efectiv, acest monstru din Carpați. S-a urcat pe pietele Daci, pe noile lui și probleme, ce prezinte. Ne-au mușcat de la